Salut și bine v-am găsit la un episod de Farming Simulator. Suntem aici pe Brazilia cu un camion de la Volvo. L-am luat pentru că o să îmi trebuiască în fermă. O să aflați în curând și pentru ce. Și o să-mi trebuiască, dar nu chiar acum. Am mașina parcată aici la supermarket. Nu o să iau acum. Acum merg camionul în fermă. Avem și de recoltat. Am pregătit combina, dar am zis să pornesc filmarea și după aia. Bineînțeles, am fost să ridic camionul. L-am ridicat de la reprezentanță de acolo. Merge destul de rapid. Are suspensie reglabilă, adică are de toate, are absolut tot ce îi trebuie. Chiar și pentru aceste drumuri. Putem să-l ridicăm. Dacă îmi să deschid părțile. Că trebuie să le închidem. Așa. Acum mergem în fermă. Am vorbit cu cineva, vine să-mi recolteze. Avem problema cu gardurile, o problemă destul de foarte mare. Și avem o altă problemă, că nu știu dacă pot să le îndepărtez. Aparent da. Și dacă aș putea să le îndepărtez, ar fi gorgeous. Merge! Ok. Aici o să îndepărtez gardul. Așa. Cea filmare, da, ultra cinematică. Tărără. Ok, aici nu avem probleme și nici acolo. Bun, acum am rezolvat și acea problemă care era destul de mare. O să parcăm aici camionul. O să lăsăm girofarele pornite pentru că nu, avem o altă baterie specială care se încarcă de la alternator. Nu cred că vreți să știți toate detaliile, dar da, trebuie să vă zic că îmi plac. Avem o altă baterie care se ocupă doar de girofare. De fapt, nu o să ne trească camionul pentru că o să pun un tractor la semănat și cu acest camion cred că voi putea tracta remorc. Problema este că nu știu sigur. Dacă pot, este bine, dar dacă nu... Ok, funcționează, ei. Este bine. Voi parca aici camionul cu remorca și trebuie să aducem mașina în fermă. O lăsăm un pic să se încălzească. Da, este mașinuța mea. Îmi place. Este un pic murdară, doar că este destul de practic, adică putem pune aici chestii în spate. Da, ca să știți, ne scade buget pentru că avem lucrător automat. Avem și la iacul de tractare. Bine, la acea remorcă nu-l putem, la remorca de la Volvo. Volvo camion, înțelege la ce mă refer. Nu o putem folosi.
La această remorcă s-ar... M-a speriat melodia. S-ar putea să putem. S-ar putea să putem, da, știu română. Foarte bine. Mie-mi plac jantele astea. Ok, putem oricum modifica culoarea. La asta merge alb. De alb. Pentru de alb. Asta. Grey. White. Deci îmi merg culoarea originală. Principală. Ok, nu. Toate nuanțele de negru, aproape toate nuanțele de negru aparent și maro. Și portocaliu, astea, nuanțele de sus aparent toate sunt gratis. Dar nuanțele de jos costă. Sincer, aș încerca un gri. Vreți că prea metalizat? Da! Merge. O cumpărăm? Ok. Am cumpărat o remorcuță pentru că... Așa, să mergem să ridicăm de la magazin. Wow, pe stoc. Și mergem rapid. Și trebuie să mă uit și când închid. Așa. Pentru că ei n-au program non-stop și uneori s-ar putea să fie pe la ei închis și s-ar putea ca uneori să am chestii de luat și trebuie să știu când închid ca să mă încadrez. Ok. Haideți să ne uităm. Scratch. La 18 închid. Ok, ne încadrăm. Fapt cam... Deci, ok, au programul prelungit. Acum, haideți să vedem dacă funcționează remorcuța, că s-ar putea să o fi luat degeaba. Încă... ok, nu m-am pus-o bine, sper doar să funcționeze. De alta doar că arată foarte bine și nu prea funcționează. Da, m-am încadrat bine, dar... Am și una să mânecă. Tătă. Am niște utilaje de la John Deere. Acesta, mai am și pe ăsta mai mare. Doar că nu merg prietenii, deci 15 mi-ar fi. Punem așa că poate vrem și oricum putem pune și paleți în caz de nevoie. Bumper, da. Protector. Da. Ca... Standard. Dispozitiv. 2B. 1. Și acum spați gri, da. Design. Bun. L-au și adus aici în față. Avem și cheile. Bun. Că acum funcționează. Sau ne-am luat țeapă? Haideți că nu ne-am luat țeapă. Bun. O să-l duc și pe domnul în fermă, dar trebuie neapărat să opresc motor pentru că e destul de scumpă benzina. Da, mașina e pe benzină, asta e pe motorină. Oricum, trebuie să mergem în fermă să punem tractorul la recoltat. Pentru că, n-am pus. Hop,
Aici avem speed bump-uri foarte mari, dar avem și unele mai micuțe, care nu sunt chiar speed bump-uri. Mă refer la astea, ale mai micuțe, care nu prea fac nimic, dar noi avem speed bump-uri mari aici la noi. Și aici oamenii trec pe unde nu e trecere. Da, mereu se întâmplă asta. Uitați, astea sunt speed bump-urile noastre. Trebuie să le treci foarte încet. Și dacă ai ceva pe platformă și nu e legat cu tingă, not ok, o să zboare. Aici la noi avem și o rampă de lansare pe orbită. Asta merge încet și nu se lansează pe orbită, dar sunt unele mașini, să zic așa. Până și camionul s-a lansat un pic pe orbită. Viteză, viteză, peste tot viteză, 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 viteză. Opa, hopa, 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 hopa. Stați că am dat aici un micuț mare drift. Arunc. Ușor remorcă în răvaș. Liter 4x4. Și vreau să cumpăr stupi de albine. Asta e căsuța mea. Aici dorm. Aici-i baie. De obicei țin așa închisă. Aici camera mea. Patul. Aici am niște haine. Ok. Și aici pot să ies așa. Sau pe aici. Da, e o casă destul de micuță, dar asta e casa de la fermă. Am și o bicicletă, dar ca asta nu funcționează. E ruginită și nu pot să o folosesc. O să las ușa deschisă, da, mai bine închid de fapt. Că la noi aici se mai fură. Tristul adevăr. Aia. Avem combina umplută la 99%. Da, 99%. Ușor. Bam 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 bam. Umplem aici remorcal. Remorcal, da. Morca. Lasă aici să se descarce. Și o să-l luăm pe acest domn. Pe nume John Deere. E un pic murdar, dar aia e. Bip, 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 bip. Da, da, știți, pe aici. Așa. Mai aici pământul. Cam maro. Așa. Și noi pe aici. Bun.
va trebui să punem combina la recoltat pe celălalt teren. Așa, la noi aici se vorbesc prin semnul. Da, prin semnul cerilor. Aoleu, am uitat, nu avem semănătoare. Trebuie să cumpărăm acest Amazon. Și o să termin eu de recoltat și o să revin când ne apucăm de semănat. Am revenit aici, acum ne punem pe semănat. Am terminat de cultivat pe ambele terenuri, de fapt nu, am terminat pe ambele terenuri de recoltat și pe unul am terminat de așa. O punem pe lucrător automat. Da, domnul, mă dau acum. Și noi acum o să mergem cu domnul Volvo la vânzare. Ce se cultivă, acolo se spune. Da, e perfect. Bun. Avem acolo remorca în spate. Și o să mergem la cooperativa agricolă. Stați că trebuie să închidem părțile, că v-am zis ce se mai întâmplă. Intră pe aici. De fracțiune, dar dacă las fetele de porți, de avem și camere. Se demonstreze că a intrat pe altundeva. Nu se mai consideră infracțiune. Ce da sau ce? Ne ducem în cap. E bine. 80 la oră. 90. Dam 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 taram tatam tam tareram dam dam. La Lizer Cooperativă Agricolă. Nezia, stai. Nezia, acolo? Ca la trac. Ok, mulțumesc, mulțumesc. Așa. Avem aici prioritate. Nezia. Se intră foarte lejer. Perfect. 21.000 de euro. Bun.
Perfect. Gata, mergem în fermă cu 21.000 de euro mai bogați. Da, aici la cooperativă mereu vin tiruri, pleacă tiruri și mereu un paznic. Opa, opa. Îmi dau mai așa. Trebuie să opresc un pic aici pe dreapta. Trebuie să mergem până la domnii la Case. Să ne luăm mașina pentru că e 2. Doar că la 6 închid și n-aș vrea să mă rămân aici în mașina peste noapte. Și pic până la ei. Bună ziua! Ce faceți? Da, bine. Da, am venit să iau mașina. Da, bună ziua! La revedere! Așa. Luăm mașinuța. Și nu o ducem în fermă, trebuie acum să ducem camionul în fermă. O să pună sacul cu semințe. Revedere. O să-l pun în camion, doar că mașina o să o las acolo pe dreapta. Și acum trebuie să mă duc în fermă să văd... Ai, că ai blocat circulația. Foarte bine te-ai oprit, ce să zic. Oh, mai claxona, domne! Olo, șoferii ăștia sunt atât de grăbiți cât nu pot aștepta și 2 minute. Trebuie acum să fac. Dacă nu fac acum... Dacă nu fac acum, nu mai pot face. Că se duc în China. Și în 2 ore le pleacă ultratrenul. Acum, domne, aoleu, dar grăbit mai ești. Du-te, ia trenul până în Japonia. Unde te duci tu? Acolo. Gata, mergem în fermă. Și acum merge cu 40 la oră. Uf. Pietonii trec pe unde nu e trecere. Da, foarte fain aici. Hopperile sunt foarte mari. Când am venit prima oară cu mașina, nu am știut că e un hop. Și m-l-a luat pe la vreo 70 la oră. Nu vreți să știți cum a făcut mașina. Am crezut că o să îmi sară roțile. Aici avem o rampă de lansare spre orbită. Ușor de răsturna. Bun. Închidem părțile. Domnul cu jondirul. Ce ați făcut? V-ați oprit? Sau doar atâta ați putut face?
A, dumneavoastră lucrați. Bun. Da, domnul Cugendiru, ce ai făcut? Unde te duci? Ce urci pe siloz? Faci pe tractorul la escalader, nu? Trecem pe sub tractor. Da, că trebuia să-i fac inspecție, să văd dacă merge cardanul și a zis că îl urc aici să-i fac eu inspecția. Stați că facem inspecția, nu. Buton greșit. Stați că... Haideți să vă arăt eu aici un ultra mega șofer. Să nu mai avem șoferi de ăștia, că nu știu ce ne facem cu ei. Oleu, nu știu unde vrea să se ducă. Deci că fugea de teren. Acum nu mai găsește parcela, ce să zic. A intrat parcela în pământ. Ok, o să revin în episodul următor când sper o să avem ambele terenuri semănate și atunci o să ne ocupăm de fertilizare.